Salutare tuturor, eu sunt Darius și bine v-am regăsit la un episod de 60 Seconds. Acum o să continuăm. Bine, am mai trecut asta, o să începem un alt meci. Hai să vedem. Aici am mai făcut asta de 5 ori. Deci ce să deschid? Agenții. A venit agenții, ei. Acum o să începem alt meci, nu o să le jucăm după asta. Hai să începem alt. O să dăm direct survival, că nu prea pot să merg în joc. New game, clasic, survival. Uite, o să jucăm pe easy. 1, 2 din 4 și... Îi luăm toată familia. Să vedem. Bine. Deja. Mamă, 8. Da, 8. Vrem să stabilim. La ziua 5-a le dăm apă la fiecare, la câte 5 zile și mâncare la câte 7 zile. Hai să vedem. Hai să meargă Timmy în expediție. Hai să ascultăm la radio. Și că nu prea se aude. Dar am dat eu încet, ca să nu se aude ca la ultimul episod. Bă, s-a băguit jocul. S-a băguit jocul. Nu s-a mai băguit. Pe Timmy cu servieta, ca să poată să ia mai multe lucruri. Pe care o să-l trimite cu un boy scan-ul și cu masca. Nu e boy scan-ul, e soluția de gândaci, să zicem. Mi-am dat apă și mâncare. Eu uit mereu să le dau apă și mâncare. S-a îmbolnăvit Ed. Nu se mai îmbolnăvească după cineva. Nu trebuia să-l trimitem pe Timmy cu masca de gaze. Trebuia să lăsăm să... Îți vedem când bine. Le dăm de mâncare. Cred că a murit Timmy. Da, a murit Timmy. Timmy strica masca de gaze. Cu servieta n-a venit. Și n-a adus nici nimic. Mamă. Ce pierdere de timp. Să punem pauză un pic. Am revenit unde eram. Timmy nu-i dăm apă, pentru că nu s-a întors cu mâncare.
Îi dăm la toți apă. Sau le timine dăm. Îi dăm și nici lui... Uite, îi dăm nici lui Ted. Trimitem pe Mary Jane, nu pe Ted. Cu mâna goală. Cu mâna goală, așa. Hai să vedem ce va face. Nu vrem să vorbim cu doctorii. Gata, a murit și Timmy. Bine. Așa, la ziua 14 dăm de mâncare. N-are cum să se întoarcă Ted. Cred că am înțeles. Plus boy scan. Mamă, ce a venit Ted. Acum le dăm la toți mâncare. Le dăm și uite, să lăsăm să moară. Știți ce facem? Hai să-i dăm și uite și apă și mâncare. Care i-a dus boy scan-ul. Pentru Ted. Mai de el trimitem la telefon. A, bă! Să vedem ce inside, afară, cred. Sherikov. Data asta nu o să mai facem ending cu agenții, o să-l facem cu savantul. La cât le dau de mâncare? Da, la 21 le dau de mâncare. Să nu se strice cărțile. Dați-l pe Sharikov acolo. Hai, s-a întors ecranul. Nu știu dacă s-a întors și vouă sau nu. Sau dacă acum vă uitați la videoclip invers. Minus 2. Hai. Nu lasă. Make a Halloween mask. O să zic o mască de aia. Hai să vedem. Aici o să facem aici, uite așa. Îl trimitem pe Ted. Să vedem ce va face Ted. Va muri, nu va muri. Cred că va fi Gemini. Nu, plus o servietă nouă. Gemini mi se pare că e fără pisică. Sau nu știu dacă nu mai trebuie pisică sau nu. Uite, faci. Hai să vedem ce vom face. Am dat Ted, nu mai moară, dar minus 1 și plus 1. Bine. Acum le dăm la toți de băut apă. Fără Ted. Mă întreb că va mai rezista Ted. Nu mai ducem la asta până să vedem ce nu e.
Mary Jane. Mâna goală. Ce mă, a distrus masca. Cu voi schiam tu. Glumești. De rândă de mâncare, să zicem că le-am dat. Îi mai dau data lui Dolores. Și așa, le dăm acum de mâncare. Să o se îmbolnăvească Dolores. Dolores va nebuni. Plus gloanțe, doar gloanțe. Am crezut că va fi ceva mai bun. Bă, de ce se tot întoarce telefonul? Acum o să-i dăm lui Dolores apă. Bunker big. Să vedem. Hai să vedem ceva. A venit Mary Jane. Unde-i Shariko? Plus un medkit. Bine, Mary Jane. Apă pentru Mary Jane. La ziua 21 nu dau seama dacă le-am dat în care o să le dau la toți la ziua 28. Mamă și fiică. Trebuia să dăm și că putem să... Trebuie să trimitem acum și pe cineva în expediție. Să-i dăm mâncare. Lui Dolores îi dau mâine apă. Sau trimitem pe Mary Jane. Metem pe Mary Jane tot așa cu mâna goală, nu pe Dolores. Da, hai să-i dăm acum. Să vedem ce va face Mary Jane singură. Ce găsește? Mamă, cred că nu a nebunit? N-am crezut că va nebuni. Da, l-are pe Shariko. Uitați-mi de asta. Am uitat să-i dăm de apă de băut. Să i-am dat. Nu i-am dat. Hai să zicem că nu i-am dat. Nu. Deschidem ușa la agenți. Biscuitii.
Ice Kid Hungry. Ce să vrem? Să facem asta cu... Nu vrem ending-ul cu savantul. Trebuie, la un moment dat trebuie să luăm un cablu de pe jos. Să vedem care cea avem mai mult. Și dăm o conservă de mâncare. S-a îmbolnăvit Mary Jane. Îi dăm medkit-ul. Să vedem. Era ăla cu 4 brațe. Dacă nu-i dădeam ne utea. E că îi mai dăm... Cine era asta? Nu. Cred că e ceva mai bun. S-a întors cu un medkit nou. Plus una de mâncare, plus 2 de apă, plus un medkit. Plus o mască de gaze, plus toporul. Mamă. S-a trimis-o cu mâna goală, mă. Mamă, cât este adus. Doar cu mâna goală. Ce știa. Dolores îi dăm apă și mâncare. Urgenție, luce. Felicităm pe Dolores. De lucruri a adus cu mâna goală. La ziua 42 le dăm de mâncare. S-a dus toporul. Toți cu mâna goală. Am obicei să trimit cu mâna goală. Că asta nu nebunească. A, da, îl uităm pe Șaricov. Și de la de mâncare avem. Cred că ținem bine cu mâncarea. Ma, dacă era dient. Orbes ideea. The shares are okay stuck behind the shelf. Doar o de aia. Da, și zici. La ziua 40. La ziua 42 o să le dăm de mâncare. Șaricov stă acolo. Să le dăm de mâncare lui Dolores. Lasă-mă, mă, că eu nu vreau ending-ul cu militarii. Ending-ul cu savantul. Dacă vreți, o să-l fac și pe acela cu agenții pe episod, ca să nu vedeți doar cum am făcut agenții așa acolo. Everything showed about it.
Dar ce vrea să facă cu cartea? Că n-am înțeles. N-am înțeles ce a făcut. Îi dăm de mâncare. N-avem cu ce să ne apărăm. The end. Nu. What? Ce? Ce? Cred că l-a făcut așa doar ca să se amuze de Ted. Wow, ce auzant. Am consumat niște apă. Hai că mai dăm o dată apă lui Dolores. 42. Ai de capul meu. Deci că mai dăm o dată de mâncare și de băut. Că erau venit bandiții. Ai de capul meu. Client? Nu. I-am furat toate alea. Mamă. Bine că am hrănit-o pe Dolores. Dar cum ne-au furat din nou acum? Prima dată l-a făcut pe Ted cum l-a făcut, acum ne-a furat toate astea, băți. Ce naibii? Și nu avem ce să-i dăm lui Dolores de mâncare. Încă noi facem așa să... Am omorât-o și pe Dolores. The end. Ne-au furase prima, mai întâi făcut colorase pe Ted. După ne-au furat toată mâncarea. Și acum au furat-o pe Dolores de 3 ori la rând. Și cam acesta a fost și cu episodul ăsta și pa, pa!